dânsul ca persoană, că probabil și dintre dumneavoastră, fiind o figură nouă, probabil unii dintre noastră nu-l cunoașteți, să se prezinte cu bunele și cu relele, și relele. Trebuie să ne spui că este oameni din țară. Deci și cu bune și cu rele, și dacă pot să punctez două, trei gânduri adumitare care să faci în așa fel ca să ne simțim locuitori europeni și în marginimea Sibiului. Nu în marginimea Sărești, acolo. Deci mare. Vasile Aron, cartierul Mușterița, Lazaret. Că de fapt acolo, dacă facem câte ceva, le facem pe banii noștri. Deci, noi am vrea ca și cum arată centrul Sibiului, să arate tot Sibiul. Eu vă mulțumesc din suflet. Numele meu complet, ca să-l aflați toată lumea, Marinca Floarea Dragoș Mihai mă cheamă. Să nu zică lumea că m-am însurat tânăr la 20 de ani. Am luat și numele soției. Sunt născut în Sibiu, am crescut în Sibiu, am studiat în Sibiu, în Piața Cluj, în Vasile Aron ulterior. Am încercat să fac ceva în ultima perioadă, în ultimii 2 ani de zile, în care efectiv am lăsat deoparte foarte multe lucruri în care am încercat să vin la momentul actual să fac ceva pentru copii, pentru tineret. La începutul anului am primit o ofertă foarte tentantă de la Partidul Conservator, în condițiile în care eu n-am făcut politică absolut deloc. Nici nu mă interesa politica la momentul respectiv, dar am încercat să fac ceva din exterior, iar lucrurile sunt de așa natură făcut, încât absolut nimic nu pot să faci. M-am ambiționat, am primit o ofertă de la București pentru a face niște negocieri ca să nu vin la o candidatură pe cont propriu, să putem fi sprijinit, să pot să fiu sprijinit din partea domnului Vasile Nistor, senatorul Vasile Nistor, da, într-o construcție. Din mai mulți, mă rog, nu știu care sunt motivele, nu sunt motive, am fost ales de către Partidul Conservator. Pentru dumneavoastră, domnul senator Vasile Nistor este șeful de campanie Partidului Conservator pe țară. Și prim vicepreședinte al Partidului Conservator pe țară. Președinte executiv. Sau președinte executiv. Băcăroan. Am studiat, am analizat. Era vorba de un proiect național USL-ul. Mă interesa aici pe plan local USL-ul și în urma discuțiilor cu domnul președinte Cazan și domnul președinte Cindrea, mă bucur că s-a făcut un front comun și să știți că din punctul meu de vedere, nefiind în politică, să unești, nu știu, poate orgolii, poate doctrine într-un același tot ca să putem să facem ceva, e o mare realizare și nu pot decât să mă bucur că suntem împreună. Vreau să vă spun de la început că nu vreau să se spună că o să merg vreodată singur sau eu vreau primar sau nu. Va fi tot timpul în plural. Tot ce înseamnă Partidul Conservator, Partidul Național Liberal și Partidul Social Democrat, vrem să mergem împreună. Indiferent de poziția care o vom ocupa, de poziția care poate va fi așa cum sperăm să țintim. Ce să vă mai povestesc despre mine? Din punctul meu de vedere, aștept foarte multe lucruri din hotărârea de Consiliul Local, așa cum spunea și domnul președinte, mă lupt de 2 ani cu copiii, poate sunt la locul lor, poate nu sunt la locul lor, dar ceva trebuie modificat. Vreau să vă mai spun că nu vreau să fiu un primar care să conducă. Vreau să fiu un primar care să aibă 100.000 de consilieri. Adică vreau să biroul meu să fie pe stradă, între oameni,
între copii, între, efectiv, între cetățenii Sibiului.